Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Săgetător. Să vedem despre ce este vorba în luna noiembrie pentru voi dedicat, pentru că și aceasta se anunță una aglomerată. Voi începe întâi cu partea de astrologie, urmând ca mai apoi să vedem ce ne spune și energia cărților de tarot. În primul rând, la mulți ani pentru toți cei care urmează să vă sărbătoriți ziua de naștere în noiembrie. Așadar, pe 4 noiembrie Saturn, lordul karmei, își reia mersul direct în semnul Peștilor, în casa voastră a patra. Casa a patra este casa noastră, spațiul locativ, trecutul, părinții, rădăcinile, karma personală. Semnul Peștilor vorbește despre nelimitare, despre infinit, iubirea necondiționată, imaginația noastră, visarea noastră, senzația de sacrificiu pe care poate o avem din când în când, dar și iluziile. Iar Saturn este arhetipul care ne ajută să ne maturizăm. Este arhetipul care de multe ori ne restricționează acțiunile atunci când acestea nu au o bază solidă, când intențiile noastre nu sunt foarte bine structurate pentru a ne ajuta pe noi să ne organizăm și să fim mai buni. Și s-a auzit o notificare pe telefon care ne spune: atenție, Saturn aici în casa a patra te întoarce cu gândul în trecut. De unde a pornit totul? Din casa copilăriei tale. Încă din martie, Saturn a fost aici în perioada de retrogradare, când s-ar putea voi să vă fi simțit ușor izolați în această sferă a spațiului locativ sau în legătura cu părinții voștri, în relația cu părinții voștri, sau să fi avut ceva confruntări, provocări care au implicat părinții, familia, neamul. În cazul în care ați dorit să vă mutați de acasă sau să vă mutați într-un anume loc, într-o locuință nouă, e posibil să fie adus aici Saturn întârzieri sau restricții. De ce? Pentru că acela nu era locul potrivit pentru voi încă. Arhetipul Peștilor vorbește despre intuiție și ne îndrumă de fiecare dată să ne urmăm intuiția, să ne urmăm simțirea, acea voce interioară pe care de cele mai multe ori o ignorăm. Iar Saturn spune acum cu adevărat, după cum urmează: ești sigur că ceea ce vrei este ceea ce te ajută pe tine pe termen foarte lung, pentru că dacă Saturn simte că acțiunile noastre nu sunt unele bazate pe o structură solidă și nu vor dura, nu vor întoarce un rezultat nici când, ne va opri din a le face. Este arhetipul care ne dă atât cât credem că merităm. Evident, avem liber arbitru, însă, decât să reparăm, mai bine prevenim. Dacă vă doriți o locuință nouă, acesta este momentul, pentru că Saturn acum spune: în sfârșit știi ce cauți, te uiți la toate detaliile și nu mai visezi la ceva ce doar în mintea ta se află. Este o energie foarte pragmatică, este o energie foarte practică. Saturn este un arhetip procedural corect. Trebuie să avem în vedere și vine cu lista de priorități. Relația cu părinții acum poate deveni una mai apropiată. Puteți să vă vizitați părinții, părinții pot să vă viziteze pe voi, puteți să vă mutați într-o locuință nouă, puteți să vă cumpărați o locuință nouă, pentru că acum este un moment foarte bun. Tot acum puteți scoate la suprafață o traumă veche din copilărie, ceva necăjit pe voi o viață întreagă, care are legătură cu karma de neam, pentru a fi vindecată. Mai departe, pe 8 noiembrie, Venus, planeta iubirii, a banilor, a stimei de sine, intră în balanță într-un semn de domiciliu în casa voastră a 11-a. Acest lucru înseamnă distracție și voie bună. Venus este o energie magnetică care ne ajută în viață să obținem lucrurile pe care le dorim, să avem parte de ceea ce iubim și de lucrurile pe care punem noi preț cu adevărat. Este planeta iubirii, este planeta care ne vorbește despre iubire, despre confort și despre siguranță. Într-un semn pe care de altfel îl și guvernează aici, balanța, semnul relațiilor cu partenerul de viață, cu ai mei clienți, cu ai mei parteneri de afaceri sau cu ai mei prieteni buni. Într-o casă a grupurilor sociale din care fac parte, într-o casă a viitorului, într-o casă a speranței și a idealurilor mele înalte. Venus acum îmi creează un cadru propice pentru a atrage în viața mea oamenii potriviți cu care să merg la drum de acum înainte. Să leg, să cristalizez prietenii pe durată lungă, să pot avea parte de reciprocitate, de oameni sinceri alături sau de evenimente din care eu acum să învăț prin intermediul celorlalți
pentru a mă dezvolta, pentru a evolua. Poate vă regăsiți în grupuri sociale, în grupuri de prieteni, mergeți la seminarii, cunoașteți oameni noi, cu ajutorul cărora pe viitor să vă sporiți veniturile, să câștigați mai mulți bani sau să vă faceți un plan nou de afaceri pe termen lung. Acest tranzit mai poate însemna că dintr-un grup de prieteni la un eveniment foarte distractiv care vă face foarte mare plăcere, puteți să întâlniți perechea potrivită. Mult succes! Mai departe, pe 10 noiembrie, Mercur, planeta gândirii, a intelectului, a comunicării, a tranzacțiilor comerciale, dar și a drumurilor pe distanțe scurte, intră în semnul Săgetător, la voi, în casa întâi. Săgetătorul, ca și arhetip, este înțeleptul. Este arhetipul prin care noi ne transformăm din student în profesor. Este arhetipul care are legătură cu legea, cu drumurile pe distanțe lungi, cu alte civilizații, cu interacțiunea cu oameni din afara graniței țărilor în care noi ne regăsim, cu înțelepciunea, spiritualitatea, dar și cu acea perspectivă foarte amplă de a vedea și de a înțelege lumea în care trăim. Iar Mercur în această lună va dori să cerceteze, va dori să investigheze, va fi mai atent. Veți fi un foarte fin observator al lucrurilor ce vă înconjoară, al oamenilor pe care îi întâlniți, dar și al vieții voastre personale. Asta va face Mercur aici. Vă va aduce interacțiune cu oameni, poate tranzacții comerciale din care să aveți de învățat. Veți fi foarte buni analiști, dar și foarte buni negociatori în această lună. Dacă aveți tranzacții, proiecte la care lucrați, acum este momentul să spuneți ce aveți pe suflet, pentru că puteți obține foarte ușor. Pentru alții dintre voi poate însemna o lună plină de evenimente sociale, în care să vă întâlniți cu oameni, cu prieteni dragi și să vă simțiți foarte bine. Este o lună foarte dinamică. Pe 13 noiembrie avem parte de o frumoasă lună nouă în Scorpion, în casa voastră a 12-a. Luna nouă spune noi intenții, noi angajamente. Scorpionul este semnul profund al morții și al renașterii, al vindecării, al transformării și al regenerării. Iar casa a 12-a aparține de drept peștilor. Vorbim despre zona inconștientului colectiv, despre trauma transgenerațională. Vorbim despre locul din harta astrologică în care ne retragem atunci când suntem obosiți. Vorbim despre lucrurile care ne plac și pe care le știm doar noi. Este o casă karmică a izolării, dar este și o casă a luminării minții. În această lună veți avea o conștientizare profundă sau o puteți avea de sigur, totul depinde de voi. Despre cum puteți să vă schimbați viața, mediul, casa, practic tot ceea ce nu vă convine. Unde vă luați noi angajamente? Ce trebuie să plece din viața voastră pentru a face loc noului, pentru a face loc lucrurilor potrivite sau oamenilor potriviți în viața voastră, pentru a-i lăsa să plece pe cei care v-au cauzat durere sau v-au făcut să suferiți sau pentru care v-ați sacrificat inutil. Ce obiceiuri, ce tipare vechi am, ce anume în rutina mea se întâmplă și nu-mi dau seama și trebuie să schimb. Asta vă spune luna nouă aici în Scorpion și va fi o energie destul de tranșantă. Este totul sau nimic. Tot aici în casa a 12-a se regăsesc în acest moment Marte și Soarele, care vor face o conjuncție cu luna nouă în Scorpion și o opoziție puternică cu Uranus din Taur din casa a 6-a. Casa a 6-a vorbește despre sănătate, despre rutină, despre echilibrul dintre viața profesională și cea personală, despre mentorii pe care îi pot găsi în această viață, despre animalele de companie, dar și despre câtă grijă am de mine însămi. În acest context, cu luna nouă aici, vi se spune clar și răspicat, nu mai suportă amânare anumite lucruri din viața ta. Este neapărat necesar să schimbi ceva în rutina ta, pentru că altfel s-ar putea să spui, mă simt copleșit și nu știi de unde vin toate acestea. Există cauze profunde aici, poate lipsa organizării, poate faci prea multe lucruri deodată și trebuie să îți creezi o listă de priorități. Sănătatea, în primul rând, este pe primul plan. Mai departe, cu voie bună și cu optimism, pe 22 Soarele intră în Săgetător în casa 1, Marte intră în Săgetător pe casa 1, la 2 zile după, pe 24 noiembrie. Și asta înseamnă vedeta. Forță, vitalitate, entuziasm și optimism.
să începeți acum tot ceea ce v-ați propus. Este acea perioadă din an, este luna voastră, energia voastră, când este momentul ca voi să străluciți, când aveți forță, vitalitate și cale liberă să începeți proiectele, discuțiile pe care le aveți în minte. Puteți întâlni pe cineva în viața voastră să fie atras magnetic de voi. Pentru alții dintre voi puteți avea acum curaj să începeți un proiect nou sau o afacere nouă. Alții dintre voi posibil să aveți în minte idei despre o relocare în altă țară sau despre o relocare din spațiul locativ în care sunteți, să vă cumpărați o casă, să vă schimbați domiciliul. Aici pot apărea în viața voastră oameni care nu sunt de aceeași cultură cu voi, de la care să aveți de învățat sau să faceți un schimb de experiență important pentru vremurile în care trăim. Pentru alții dintre voi vor fi decizii foarte importante care implică viitorul vostru. Este o lună foarte bună să vă trasați clar prioritățile, să vă faceți lista de priorități mai degrabă și să începeți pas cu pas să faceți aceste lucruri pentru că veți avea rezultate imediate. Și nu în ultimul rând, pe 27 noiembrie avem parte de luna plină din Gemeni, din casa voastră a 7-a. Casa a 7-a vorbește despre relații, despre relațiile conștiente 1-la-1 cu partenerul de viață, clienții pe care îi am, partenerii mei de afaceri dacă sunt antreprenor, cei mai buni prietenii mei, tot ceea ce pot învăța prin interacțiunea cu ceilalți. Gemenii sunt ca arhetip comunicatorii teoreticienii, cei care studiază și au notițe și strâng informații. Gemenii vorbesc despre comerț, despre drumuri pe distanțe scurte, iar luna plină vorbește despre finalitate, despre închiderea unui capitol din viața mea sau despre a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Ceva la nivel de relație aici se poate încheia în această lună sau se poate corecta. Luăm niște decizii importante, schimbăm ceva pentru că avem parte și de luna nouă din casa 12-a și ceea ce nu funcționa în relațiile mele, acum se poate corecta. În ultimele 6 luni s-ar putea să fi fost foarte confuz sau să mă fi simțit puțin alienat de omul alături de care trăiesc în casa mea. Să nu mă fi simțit în largul meu sau să fi comunicat noi foarte puțin. Poate ați fost foarte ocupați în această perioadă și este un moment foarte bun să vă ocupați acum mai mult de relația voastră. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște în mediul online sau prin intermediul unor drumuri pe care le faceți, drumuri pe distanțe scurte, pe cineva alături de care să intrați într-o relație de lungă durată. Pentru alții dintre voi poate însemna aici reconectarea cu cineva din copilăria voastră sau din adolescența voastră, din anii tinereții. O lună plină în tot cazul spune, este vremea să o iei de la început sau să corectezi ce-ți dă bătăi de cap. Elimină toate aceste lucruri și vei fi bine. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată. Voi sunteți dintre cei fericiți, mai puțin afectați de luna noiembrie. Vă doresc la mulți ani și să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Săgetător noiembrie. Avem casa a 2-a a banilor, casa guvernată de Venus. Aveți Taurul în casa a 6-a la nivel de serviciu, unde vreți să faceți mai multe, unde voi s-ar putea să fi lucrat în plus, unde voi s-ar putea să fi lucrat cât pentru 5. Și în opoziția casei a 2-a avem casa a 8-a, care vorbește despre resursele împărtășite și banii celuilalt. Atât voi cât și partenerii voștri de viață puteți în această lună să beneficiați de o creștere salarială sau de o creștere financiară. Pe de altă parte, aici s-ar putea să vă sudați mai bine relația, pentru că această casă vorbește și despre iubire și despre stimă de sine. Sau este momentul acum, pentru că am luna plină în Gemeni în casa a 7-a, să vorbesc despre ceea ce simt, să devin conștient de ceea ce simt în legătură cu mine. Care este euul meu autentic? Ce-mi place mie? Ce iubesc eu? Care sunt lucrurile pe care eu pun preț? Pentru a putea vindeca acele lucruri, pentru a putea repara, pentru a mă putea vindeca eu pe mine însămi, ca să fiu fericit. Mesaje noi de iubire pot să vină aici, din partea cuiva care în sfârșit vă vede la adevărata voastră valoare. Stima de sine și vedetele zodiacului. Va fi o lună bună, veți vedea că vă veți simți importanți. Mai departe avem casa a 7-a. Casa a 7-a a relațiilor profunde, a intimității și a partenerilor de afaceri sau a
clienților, a oamenilor cu care lucrați. Este o casă care are legătură și cu justiția. Unii dintre voi puteți fi ceruți în căsătorie. Pentru alții dintre voi, relația cu partenerul de viață va fi una mai ușoară. Vă veți simți mai bine, veți simți că aveți un real sprijin din partea acestuia. Pentru alții dintre voi puteți intra într-un nou parteneriat, puteți începe o afacere pe cont propriu sau o nouă colaborare de muncă care să vă aducă venituri în plus. Este creștere financiară și este un tip de contract. Poate fi chiar și discutat, da, agreat, nu neapărat semnat, cu cineva, dar să vă fie vouă bine, să aveți venituri în plus. Să vedem mai departe pentru Săgetător, noiembrie. Norocul, din nou casa a doua, noroc la bani, să știți, și noroc în iubire. Avem noroc, întâmplări fericite, ceva neașteptat, întâlniri neașteptate, dar care îmi fac inima în piept să salte de bucurie. Flirt mai poate fi aici, o șansă, puteți juca la loto sau veți avea șansa vieții voastre să faceți ceva, să produceți o schimbare mult așteptată sau o iubire nouă. Să apară cineva neașteptat în viața voastră, dar într-o formă atât de spectaculoasă încât nu vă va veni să credeți. Aici avem energia masculină și bărbatul, avem numărul 28 al abundenței, al imperiilor, al magnaților, al mogulilor, cum vreți să o luați, al afacerilor de foarte mare succes. Și cartea ne spune în felul următor: o persoană pe care tu o cunoști sau o persoană pe care tu ai cunoscut-o. Dacă nu se aplică informația așa, atunci este o persoană pe care tu ai cunoscut-o într-o altă viață, într-o altă linie temporală, un suflet pereche cu care ai în această viață un contract de natură karmică, dar karma înseamnă și bine și rău, nu doar rău. Iubire nouă, energie masculină, soț-soție, după cum spuneam, puteți fi ceruți în căsătorie unii dintre voi, puteți trece cu relația voastră la un alt nivel, dacă sunteți doar în stadiul de iubiți, acum puteți să vă mutați împreună, puteți să vă cumpărați o casă împreună. Pentru alții dintre voi poate însemna revenirea cuiva din trecutul vostru care acum să vă aprecieze, cineva care s-a maturizat între timp, pentru că Saturn în casa a patra în Pești ne spune: m-am maturizat, acum sunt apt și responsabil să fiu într-o relație cu tine. Și aici avem arcașul sau iată Săgetătorul în acest context pe voi. Direct la țintă, concentrare, atingerea obiectivelor pe care voi le aveți, rezultate imediate, o potrivire de caracter desăvârșită, ceva foarte rapid care se poate întâmpla acum. Și să porniți în acele drumuri sau acele idei pe care voi le aveți în minte, pentru că vă vor da rezultate, sunt sustenabile, aveți șanse foarte mari să realizați ceea ce v-ați propus. Mai luăm o carte. Soarele, incredibil de frumos, și numărul 31. Să știți că foarte mulți dintre voi veți avea un câștig de cauză într-o chestiune legată de lege, ceva contractual, o notă informativă care vă bucură, ceva legal, un contract legal, notarial care vă bucură, acces la bani, creștere financiară, ceva ajunge la apogeu, realizați ceva ce vă doriți de foarte mult timp, succes. Aveți o șansă, vi se oferă ceva. Înțelegeți? Este noroc din acela chior. Sănătate bună, dar trebuie voi să porniți de acolo și să fiți mai atenți. Vedeți, aveți mult verde, fiți atenți la ce mâncați, cum mâncați, la rutina voastră. Da, puteți să le faceți pe toate în această lună, aveți energie, dar este importantă această atenție și echilibru. Să vedem mai departe, Săgetător noiembrie, o lună fabuloasă. Cred că pentru voi este cea mai bună citire până acum la nivel de oracol. Săgetător, relații, plan material și emoțional. La nivel de relații, v-am spus că este cea mai bună citire. Voi sunteți într-o relație de lungă durată cu cineva și această relație dă roade. Să o luăm pe rând. Cei care sunteți singuri,
Ați investit atât de mult timp în voi înșivă și în vindecarea voastră și în echilibrul vostru financiar și în independența voastră, încât în această lună puteți să vă găsiți jumătatea. Și nu-s vorbe mici și nu-s vorbe goale. Există asul de cupe aici care înseamnă vindecare, iubire de sine, dar și împărăteasa care înseamnă obțin ceea ce vreau. Un parteneriat stabil, unde eu sunt jumătatea cuiva care vine și pune pe masă, mă întâlnește la jumătate, exact ceea ce pun și eu, în rezonanță perfectă. Alesul inimii, o căsătorie, cunosc pe cineva nou cu care încep o relație de lungă durată. Și va fi țintit. Cineva vine către voi direct, fără blocaje. Cei care sunteți în relații stabile, uite, de 7-8 ani, să spunem, dar nu ne referim doar la această perioadă, în această lună puteți fi ceruți în căsătorie dacă sunteți în relații de parteneriat. Să treceți la un alt nivel, să deveniți soții sau soți, inclusiv să vă formați o familie și să apară și cel de-al treilea membru, să vină pe lume un copil, primiți o veste bună sau auziți că ai voștri prieteni, să spunem, vor avea un copil. Unii dintre voi puteți fi nași, cineva să vă roage să fiți nașii copiilor lor. Iar pentru cei care sunteți deja căsătoriți, în această lună veți primi foarte multă apreciere din partea partenerilor voștri. Veți vedea o lună în care aveți creșteri financiare în casă, veți investi în casă, puteți să vă cumpărați o casă nouă, puteți să realizați ceva, să finalizați ceva ce are legătură cu casa voastră, cu actele casei sau relația cu părinții. În această lună se îmbunătățește. Cineva se vindecă, primiți o veste bună, iar dacă sunteți bunici, sau la vârsta potrivită, veți afla că sunteți bunici, mai bine spus. Unii dintre voi veți fi informați că veți deveni bunici. Iar pentru cei care sunteți în separare, după o lungă perioadă de timp, puteți acum primi acel telefon pe care îl vreți, cineva să revină înapoi în viața voastră neașteptat pentru că s-a maturizat. Iar pentru alții dintre voi să știți că vi se spune, ai zăbovit suficient. Este timpul să ai grijă de tine acum, ești independent, uite o nouă dragoste aici pentru tine. Nu te mai uita în trecut, pentru că trecutul este trecut, uită-te înainte, soarele răsare de la est, nu de la vest. O nouă iubire pentru toată lumea. Iubirea este în aer pentru voi, dragii mei săgetători aici. Este o lună foarte bună pentru voi. A ieșit 3 de monede peste 7 de... Ce frumos! 7 de monede, 10 de monede, familie, stabilitate, bani, reușită pentru toată lumea, relație de lungă durată, încep o relație de lungă durată. Cei care sunteți separați, puteți să vă reluați conexiunea și să fie una bună. Chiar și pentru cei care sunteți separați, se poate relua conexiunea dintre voi în această lună și să fie una stabilă. Cavalerul de monede. Lucrurile se vor desfășura poate mai încet sau este vremea acum să o luați pas cu pas. Uranus din casa 6 asta să vă spună. Să o luăm încet și sigur. În relațiile voastre să faceți planul, lista de priorități și rând pe rând să spuneți bifat, am făcut. Veți vedea și dacă sunteți în relații de lungă durată că încet lucrurile intră pe un făgaș normal sau că lucrurile duc către direcția potrivită, către ceea ce v-ați dori voi în mintea voastră cu acea lună nouă din casa a 12-a. La ce visam devine realitate. Și aici avem faetonul. Mergem înainte. Succes, voie bună, se deschid drumurile către iubire nouă pentru cei care sunteți singuri. O cerere în căsătorie poate fi aici, vedeți? După mult timp, chiar dacă poate nu mai este atât de neașteptată în unele cazuri, este binevenită. Trecem la următorul nivel în familie, în relația noastră. Unii dintre voi puteți fi părinți, alții bunici. În relația voastră, dacă sunteți deja căsătoriți, lucrurile se stabilizează, aveți bani pentru tot ceea ce vă doriți voi, începeți niște proiecte noi, unii dintre voi afaceri, alții dintre voi vă stabilizați afacerea, iar pentru cei care sunteți separați, cineva poate veni înapoi, deși vouă vi se spune, mergi înainte, să-ți vezi de drumul tău pentru că ai pe cineva pe linia ta temporală care va veni neașteptat și tu nici nu vezi. Cu luna nouă din Scorpion din casa 12 ți se spune lasă trauma în
trecut. A fost karmă, ce ai avut de învățat de acolo, pentru că așa vei reuși în viitorul tău să fii fericit, cu lecția învățată. Relație Săgetător, noiembrie. Relație. Relația spune relație. Noi angajamente, parteneriate, îmi găsesc un iubit sau o iubită sau soție. Pentru voi va fi o lună excelentă la nivel de relații, cu luna plină din Gemeni din casa a 7-a. Poate fi după cum urmează. Gata cu vorba, hai cu fapta. Și cu energia planetei Venus din casa 11 îi invităm pe toți la, știți cum, nuntă. Dansul mirilor. Ia să vedem, în zona aceasta financiară, vedeți, au fost niște obstacole, niște provocări aici. Tocmai de aceea ne-a apărut și casa a doua aici, dar care se finalizează în acest moment. Voi aveți Capricornul în casa a doua, asta însemnând că s-ar putea ca la locul de muncă să fie avut voi niște neplăceri din cauza unui șef sau a unor proceduri sau ceva contractual acolo v-a displăcut. Ați făcut mai mult decât fișa postului și ați suferit o lungă perioadă de timp, ați fost foarte stresați. Unii dintre voi ați vrut să vă schimbați serviciul. Pentru unii dintre voi văd aici 3 oferte de serviciu sau o creștere salarială care implică 3 cifre. Alții dintre voi, dacă ați avut provocări legate de casă, de imobil cu Saturn în Pești în casa a 4-a, o succesiune sau ceva ce trebuia împărțit în două, un partaj, în această lună aveți șanse să mișcați lucrurile, veștile bune vin către voi. Sunt oferte de muncă aici, un nou contract de muncă, o creștere salarială, o anexă la contract, bani pentru mașină, revizie, mai poate fi aici, sau oboseală, mai poate fi aici și aveți nevoie de concediu. Unii dintre voi puteți pleca în concediu. Iar pentru foarte mulți dintre voi acum vi se spune, într-un context social atât de incert, poți să îți iei casă. Vei găsi o cale să reușești cumva. 2 de monede, ce căutați voi să știți aici? Pajul de cupe. Aveți o dorință și nu știți dacă să treceți la fapte sau nu. Zăboviți în idei. Asta vă spune luna plină din Gemeni. Puteți semna niște acte. Iar asul de spade aduce împărăteasa. Venus în balanță în casa 11. Puteți acum face planuri de viitor pentru că veți avea cum să vă susțineți în această zonă financiară. O nouă ofertă de muncă poate fi aici pentru voi, o discuție cu un superior care acum lămurește o situație, vă ascultă dorințele, cererile. Pentru alții dintre voi vă împăcați cu o energie feminină, cu o mamă, cu o soră, cu o mătușă, o verișoară, cum aveți, cu ai voștri copii. Alții dintre voi, dacă ați avut provocări la nivel de concept, într-o oarecare măsură, să știți că vi se îndeplinește această dorință. Pot fi atât de complexe cazurile încât nu le pot enumera pe toate, dar deveniți cumva părinți, chiar și adoptivi. La nivel financiar, uite, avem beneficii. Este momentul beneficiile angajatului, să vă renegociați salariul sau veți negocia o nouă ofertă de muncă, primiți o nouă ofertă de muncă, primiți niște beneficii, casa a doua, care vă spune creștere financiară, Venus în balanță, care înseamnă bani, bani pentru viitor, negociez acum pentru că primesc. Nu au cum să nu vă facă pe plac. Veți reuși în această lună niște lucruri formidabile. Pentru că, uite, ați avut responsabilități, vedeți? Ați avut un dubiu în fișa postului sau în viața voastră de zi cu zi, fac prea multe pe prea puțini bani sau fac prea multe și am nevoie de mai mulți bani pentru viața mea. În această lună se echilibrează situația și veți avea de unde alege și veți avea o cale liberă către ceva ce vă doriți voi. Iar la nivel emoțional, avem 6 de monede, înalta preoteasă, pajul de bâte, regina de bâte și luna. La nivel emoțional aveți această reușită, vă trebuie curaj. Curaj să faceți ceva de care vă temeți.
aveți o frică, vreți să faceți ceva, dar vă este teamă pentru că este destul de incert rezultatul. Și în această lună vi se spune, bazează-te pe intuiția ta, pentru că dacă nu o faci, vei rămâne la mâna celorlalți sau vei rămâne mereu cel care va depinde de ceilalți. În această lună nu vei depinde de ceilalți. Cu energia din Săgetător din casa 1 este acel portal energetic deschis pentru tine, pentru a egala situația, pentru a echilibra situația, pentru a primi tot ceea ce îți dorești tu, dar ca și beneficiu, nu ca și când ți s-ar face un favor. Alții dintre voi, atenție la sănătatea voastră, pentru că faceți foarte multe lucruri și s-ar putea să aveți ceva simptome care acum sunt așa din când în când, dar se pot transforma în ceva cronic și este bine să le evitați în loc să le reparați. Iar pentru alții dintre voi veți fi văzuți. Aveți o temere, aveți o frică, dar veți afla ceva care vă bucură. Ce vă spune luna aici? Pentru că e foarte mult mister. Eremitul, calcule. Sau vă întrebați, sunteți așa introvertiți, îngândurați, aceasta este casa 12-a, să știți dacă să vă acționați sau nu. Cărțile, energia vă spune să acționați. Să acționați. Uite, este momentul să acționați. Ați zăbovit prea mult într-un loc. Ați așteptat suficient de mult și este timpul să faceți un pas înainte. Să vă cereți drepturile, pentru că altfel nu vă veți simți bine. Nu sunteți în armonie. Și regina aceasta de monede a apărut aici, în zona relațiilor. Nu sunteți într-o relație de egalitate. Nu sunteți într-o poziție de egalitate cu cineva. Sunteți într-un dezavantaj. Și aceasta este luna în care să vă recăpătați echilibrul și financiar și în relații și să vă cereți drepturile. Pentru că veți avea putere să o faceți. Uitați, 7 de bâte spune am putere. În această lună sunt auzit. Dacă înainte aveam senzația că sunt refuzat, acum nu. Asta este luna în care eu primesc ce mi se cuvine. Talismanele. Căzut. ADN-ul, sănătatea, atenție la sănătate. Asta mai poate însemna și copil, sarcină, să auziți sau să-i aveți pe ai voștri, ca o surpriză, să primiți o veste care vă surprinde. Bună, sunt minunat, sau o veste minunată care vă surprinde, cineva vă surprinde, vă împăcați cu cineva din familia voastră, cineva din familia voastră vă ajută să duceți la bun sfârșit un plan pe care îl aveți. Aici avem un fierăstrău, teacher. Aveți cum, știți cum, aveți putere, aveți experiență. Cei care vă temeți că nu puteți, că nu aveți experiență sau că aveți frici, măi, aveți experiență, teacher, sunteți profesor, deci Săgetătorul, toată energia planetei, Mercur, Marte și a Soarelui în casa 1, vă spune, tu poți, vezi, ai forță, tu ai forță să faci chestia asta, dar trebuie să lucrezi tu manual, să ceri tu ceea ce crezi că ți se cuvine. Un contract pe care îl puteți semna pentru că a venit vremea. Cât credeți că meritați, atât veți primi. Avem o cămilă, pentru că este vorba despre sănătatea voastră, pentru că veți ajunge să lucrați pentru banii respectivi, dacă vorbim despre un nou contract de muncă. Pentru alții dintre voi, atenție la sănătate, pentru că sunteți un pic obosiți și copleșiți. Alții dintre voi aveți nevoie de odihnă sau veți merge la niște petreceri sau veți avea o lună așa mai relaxată. Uite, niște reparații prin casă sau trebuie să repar ceva la mașină. Unii dintre voi poate aveți provocări cu mașina sau trebuie să faceți o revizie sau atenție la mașină, să nu plecați la drum fără să o verificați înainte. Aici avem o măsurătoare. Aveți timp până de Crăciun să realizați niște lucruri și aici am numărul 25. Să faceți ceea ce aveți de făcut, să faceți curățenie până de Crăciun. Sau să vă faceți niște analize unii dintre voi. Veți avea niște rezultate foarte bune care vă încântă.
Uite, revizie la mașină sau dacă mașina veche vă face provocări, acum puteți vă cumpărați una nouă pentru că veți avea cum biletul către aventură, un nou drum, o nouă aventură, un nou drum în sensul bun, porniți ceva nou, dar să citiți cu atenție contractul sau să fiți foarte atenți la toate detaliile. Aici este planeta Marte din Săgetător care vă ajută și vă dă o voce, vedeți? Vă dă forță să fiți vizibili, să fiți auziți, să vă îndepliniți dorințele, o altă călătorie. Unii dintre voi plecați în concediu în această lună. Uite, într-o călătorie romantică unde s-ar putea să primiți cererea în căsătorie, abundență, da, cineva vă pregătește o surpriză sau veți avea o surpriză în această lună. Pentru alții dintre voi la nivel financiar este o reușită foarte mare aici, o declarație de iubire în această călătorie sau cineva vine de la drum să vă declare iubirea sau cineva care nu este în aceeași țară cu voi. Puteți cunoaște pe cineva, dar care nu este de aceeași naționalitate cu voi. Uite, o lună de miere poate fi aici. Sau vremuri bune vin către voi, apele se liniștesc, vă relaxați puțin în această lună. Noroc, vedeți o șansă. Și este o șansă din aceea rară, ca să nu spun unică. Asul de monede, o cerere în căsătorie, o creștere financiară, spor în casă, spor în afaceri, o nouă afacere, cu foarte multă bucurie. Casă, vedeți? Ori vă luați casă, ori începeți un cămin, începeți o familie, vă așezați la casa voastră, vă găsiți locul și tare mult vă veți bucura. Este o legătură de suflet, o petrecere. Uite, atenție la sănătate, la beta-caroten, la vitamine și la ochi. La vedere, control oftalmologic aici și vitamina C, imunitatea să aveți grijă, da? Uite, vă pregătiți pentru o petrecere, cineva vă pregătește o surpriză până de sărbători, aveți o reușită, aveți un cățeluș, unii dintre voi puteți adopta animale de companie, o lună spirituală, o lună în care, uite, se poate naște un copil, o lună în care vă puteți vindeca copilul interior. Avem inițiala H, o îmbrățișare, o revenire, o victorie, energia feminină care este fericită, este o lună a iubirii. Avem semnul leului, al racului și al berbecului. Ceva începe și ne bucurăm de petrecere în casă. Sau, în sfârșit, sunt liber să fac ce vreau, în sfârșit am forță să fac ce vreau. Niște vești care vă bucură, cineva care vă salută. Avem inițialele H, L, D și Z. Veți pleca într-o călătorie sau cineva vă surprinde într-un voiaj, un concediu, unde puteți întâlni pe cineva. Alții dintre voi, atenție la rutina voastră, vedeți, pentru că sunteți în dezechilibru de luni până duminică, aveți nevoie de o zi de odihnă. Ceva ce a fost pus pe hold, în așteptare, acum se deblochează niște vești, se deblochează o comunicare care vă bucură, începe ceva nou pentru voi aici, dragii mei. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!